cerdacul unei căsuțe bătrânești, așezată în buza unui deal, întâlnim una dintre cele mai longevive locuitoare ale comunei Tomșani, mama Ileana, o femeie în vârstă de 98 de ani. Ei, dragii mei, și am ajuns și la tanti Ileana, unul dintre cei mai bătrâni locuitori ai comunei. Bine v-am găsit, tanti Ileana! Bine venit, mamă! Dar câți ani aveți? Am 98 de ani. 98 de ani! Mulți înainte! Se trei. Tanti Ileana, dar vă țineți bine la 98 de ani? Gândiți bine și vorbiți coerent? Mamă, mă simt bine, dar dacă aș avea ochii, tot aș zice că se mai trăie și până la 100, dar dacă nu văd... Și cum vă simțiți? Sunteți bine? Păi cum să fie bine? Sunt oarbă și cu picioare operată și nu simt bine, mama. Nu mă vede moartea să mă ia măcar nu ia singură. Mama Ileana, dar pe primar îl cunoașteți? Păi cum să nu-l cunosc? Îl cunosc, nu e tot el de-a fost înainte? Ăla-i de 23 de ani, ăla. Mă cunosc, dar nu văd că... Am venit aici cu domnul primar la dumneavoastră să vă vizităm, suntem de la Etno TV, mamaie. De ce nu mi-aduceți moartea să mă scăpați? Vecinul ăsta pe care l-am. Mamaie Ileana, dar trebuie să mai trăiți, că... Uite, domn primar a venit să vă viziteze. Păi cum să trăiesc, mama, așa? Dumneavoastră nu știți ce grea e viața bătrânețe. Mama, am căzut și nu mai pot. Dar vă rog din suflet, scăpați-mă și pe mine de viața asta. Era când erați tânără? Era bine? Păi băluiam cu omul cu scara când venea cu stupii bara, că te făcea serbăi bara. La serbare vă plăcea? He. Ați dansat? Ați cântat? Am fost, mamă, foarte distractivă în viața mea. Păi se vede pe dumneavoastră. Distractivă am fost și... N-am făcut rău la nimeni, dar nu știu de ce Dumnezeu mi-a făcut mie așa. Dar, tanti Ileana, vă mai amintiți vreo melodie din tinerețe? Păi, ce să-mi amintesc? Vreun cântec, melodie. Am cântat, mamă, cu amărită ce am fost în soarta asta pe care am avut-o. Ce ați cântat? Haideți să cântăm ceva împreună. Mama Ileana, haideți să cântăm. Nu mai mi-aduc de aminte. Poezii. Ziceți-mi o poezie. Bradule, brăduși de vale, ce te legi în așa tare, dar cum nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunza mi se rerește. Și de ce să nu mă plec dacă păsărelele întreg și să duc pe rând, zarea lumii colindând și mă lasă pustirit peste zi și amuțit și cu dorul singuriel de mă îngând, numai cu el de mă îngând, cu soarele și cu suferirile și cu suferințele. E omul și pasărea. Omule, tu ai grăunță, vorbea omul cu pasărea iarna. Cu grămada în jura ta, dă-mi și mie câteva, că mă apucă iarna grea. Așa zisă păsărica și cu omul să învoi. Merg pe culege ce găsești și la vara viitoare omizile să-mi stâlpești. Așa zisă păsărica și cu omul să învoi și la vara viitoare, iar purând din creangă în creangă omizile stâlpi. Bravo, doamna Ileana, foarte frumos! Foarte frumos recitați. Săracă inima mea, să începea mădurea, inimă de putrigai, n-am un cuțit să te tai, să vedem în tine ce-ai,
sânge negru încegat, cu venin amestecat, de la dușmani adunat. Bravo! Și ce melodie mai știți? Nu mai pot. Ați obosit? Mă obosit, nu mai mă țin picioarele. Păi atunci mergeți în casă dacă nu vă mai țin picioarele. Sănătate multă, tanti Ileana! Ne ajută la toate. Doamne ajută, mamaie! Eu o să mor căzută, am 7 căzături cu capul, mama. 7 căzături cu capul, am căzut în casă, am stat toată noaptea pe scândurile jos și am strigat. N-a avut cine să mă audă că bat femeia asta, da. Sărbători fericite! Sărbători fericite să aveți, mama! Dumnezeu sănătate! Sănătate să vă dea Dumnezeu și